Tribunalul matematic. Personaje: Regina Algebra, înțeleaptă și autoritară, stăpâna ecuațiilor, lorul geometrie, o figură strategică și disciplinată, pricepută la forme și spațiu. Doamna Calculus, o gânditoare elegantă și precisă, expertă în schimbare și mișcare. Doamna Probabilitate, un personaj fermecător, dar imprevizibil, calculând mereu șansele. Prim-ministru Monaci, un lider calm și ordonat, care găsește tipare în haos. Rebelul Zero, o figură misterioasă, acuzată de provocarea haosului matematic. Fantoma, unitate imaginară, o prezență spectrală, care apare și dispare, puterea sa fiind adesea neînțeleasă. Scena 1. Acuzația. Sala de judecată freamătă de tensiune. Regina Algebra stă pe tronul înalt, alături de lozul geometrie și doamna Calculus. Domnul Probabilitate se plimbă nervos. Regina Algebra, liniște! Aduceți acuzatul. Gardienii îl aduc pe Zero în centru, cu mâinile încătușate, stă drept, sfidător, dar calm. Lordul Geometrie. Zero. Ești acuzat că ai perturbat ecuațiile și ai provocat prăbușirea calculului întreg regat. Cum te declari? Zero. Nevinovat, maestate. Nu sunt decât un număr umil, nici pozitiv, nici negativ. De ce să fiu învinuit de dezechilibru? Scena 2. Doamna Calculus se ridică, ținând un pergament cu ecuații. Doamna Calculus. Nenumărate formule s-au prăbușit în neant. Înmulțiri care dispar în vid. Cum explici distrugerile provocate? Zero. Nu eu distrug, ci cei care mă folosesc fără prudență. Când sunt înmulțit, absorb totul. Aceasta este natura mea. Folosiți-mă cu înțelepciune și nu se va întâmpla nimic rău. Domnul Probabilitate zâmbind ironic. Dar șansele nu ți-au fost niciodată favorabile, Zero. Regatul are nevoie de stabilitate, nu de viduri. Deodată un șoptit înfiorător răsună prin sală și unitatea imaginară apare ca o umbră palidă. Unitatea imaginară, șoptind. Și eu atunci? Sunt și eu vinovat doar pentru că sunt neînțeleasă? Scena 3. Aliatul neașteptat. Prim-ministrul Fibonacci înaintează calm. Prim-ministrul Fibonacci. Maestate, cu tot respectul, trebuie să luăm în considerare armonia numerelor. Zero este esențial în definirea echilibrului, marcând originea. Fără el, însăși, linia numerică își pierde sensul. Doamna Calculus. Și unitatea imaginară ne permite să rezolvăm ecuații considerate imposibile. Poate nu haos aduc ei, ci posibilități pe care încă nu le-am îmbrățișat. Lordul Geometriei cu reticență. Trebuie să recunosc, chiar și în geometrie, zero definește originea, iar numerele imaginare ajută la reprezentarea planurilor complexe. Scena 4. Verdictul. Regina Algebra reflectează, expresia ei devenind mai blândă. Regina Algebra. Poate am judecat prea aspru. Zero. Deși ești periculos când ești folosit greșit, ești fundamental pentru echilibru. Unitatea imaginară, deși ciudată, extinde înțelegerea noastră. Zero plecându-se. Îmi doresc doar să slujesc regatul cu scop, nu cu distrugere. Unitatea imaginară zâmbind ușor. Pentru a vedea dincolo de realitate, trebuie să accepti imaginea. Regina Algebra. Atunci să fie cunoscut că zero și unitatea imaginară nu vor mai fi exilați, ci îmbrățișați ca elementele vitale ale adevăratului matematic. Să ne ghideze înțelepciunea în utilizarea lor. Sala erupe în aplauze și ușurare. Echilibrul este restabilit, iar legatul matematic și continuă să prospere în armonie. Scena finală. Reflexie. Pe măsură ce curtea se dispersează, zero și unitatea imaginară își împărtășesc o privire. Zero. Ciudat cum se tem de ceea ce nu înțeleg. Unitatea imaginară. Frica vine din ignoranță. Poate acum vor învăța să vadă frumusețea în incertitudine. Zero. Echilibru și haos.
Două fețe ale aceleiași ecuații. Lumina scade în timp ce armonia se șterne peste legaturi matematice. Sfârșit.